Țățăricele în direct eu. O zonă extraordinară. Tot cu băieți ca lumea. Aici suntem, ia să vezi. Hai, Bircili! A? Da. Ce l-a avut? Așa, da. Păi da, și eu dat din aur că... Parcă se aude așa ca o sonerie, ca o alarmă, ceva. Da? Nu vă jeme urechile. Da, băieți. În direct, nu? Ia te bă, alea cu ea. Ale hop! Hai! Vă pupă Bibi! De la Nenciule City.